ne puteți spune principala și prima măsură pe care o veți lua pentru români? Mulțumesc frumos pentru invitație, îi salutăm pe toți. Principala și prima măsură pe care am luat-o, ați văzut că de aseară în dezbatere publică pe site-ul Ministerului Finanțelor s-a publicat rectificarea bugetară în mod informal, pentru că încă nu s-a dat votul și nu am depus jurământul. Am luat legătura cu, îmi place să le spun tot timpul, colegii mei din Ministerul Muncii, pentru că lucrez în cadrul acestui Minister și Asistenței Sociale din anul 1995. Din ceea ce am discutat cu dumnealor, tot ceea ce s-a postat este suficient să închidem luna decembrie fără nicio sincopă. Vedem că de la 1 ianuarie sunt prevăzute creșteri substanțiale de venituri, în special la pensiile românilor. Le puteți garanta pensionarilor? Există bani pentru toate aceste majorări, pensii, salarii, alocații? Ceea ce vreau să subliniez încă o dată este să vă mulțumesc frumos că îmi dați ocazia să îi liniștesc pe părinții și bunicii noștri și pe părinții care au copii, că ceea ce trebuia să se întâmple în luna decembrie se va întâmpla și totul este în regulă, iar ceea ce s-a spus și s-a scris în programul de guvernare, cu siguranță vom regăsi cu toții în viitorul buget al anului și exercițiului financiar 2022. Am văzut că au fost dați din cei 40% promiși în legea pensiilor, 14%. Ar urma să fie dați încă 10%. Aveți o dată concretă la care ar urma să fie celelalte majorări date de către stat? Atunci când avem o prevedere legală, nu mai există vorba de promisiune, este o chestiune trecută în lege. Am scris și în programul de guvernare, ca să fie transparent pentru toată luna, că în maxim 120 de zile vom anunța un calendar de implementare atât a legii salarizării, cât și a legii pensiilor, și în acel moment vom face public și acele majorări. Ați văzut că Partidul Social Democrat a intrat în negocierile pentru formarea actualei coaliții cu o linie roșie, adică să nu trecem și să nu coborâm mult sub acest pachet social pe care noi l-am propus. La un moment dat în echipele tehnice, știți, nu ne-am înțeles și a rămas negocierea pe Marcel Ciolacu. Eu mă bucur că a reușit să impună pachetul social. Să nu credem că este o majorare care îi va îmbogăți peste noapte pe părinții și bunicii noștri, doar vom încerca să creăm un scut în fața acestui val cumplit de scumpiri și să le apărăm cât de cât puterea de cumpărare. Deci nu le vom îmbunătăți puterea de cumpărare cu această majorare, de aceea ne dorim ca în maxim 120 de zile să anunțăm noul calendar. Iar referitor la legea pensiilor, cât spuneați despre această lege a pensiilor, noi, dumneavoastră parteneri, cei de la Partidul Național Liberal, susțin o nouă lege a pensiilor, așa au promis și la Bruxelles prin acel PNRR, care ar fi urmat să fie gata până în 2023. Care este poziția Partidului Social Democrat pentru că legea în vigoare, de altfel, este dată de dumneavoastră, cei de la PSD? În cadrul negocierilor am fost extrem de ferm pe aceste două legi, legea salarizării și legea pensiilor. Dacă este cazul să ajungem la o îmbunătățire, modernizare a legii, sigur că da. Știți că nimic pe lumea asta nu este perfect, este perfectibil. Și dacă este cazul să îmbunătățim, sigur, suntem extrem de deschiși la discuții, dar să fie îmbunătățirea în favoarea cetățenilor români, cu siguranță o vom face. Dacă nu, scheletul de bază este legea 127.